Salutare toată lumea, numele meu este Mirel și bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi o să vedem un videoclip foarte important de Rare Red Live. Să știți că am făcut ceva important ce am spus pentru sentimentul, pentru iubirea vieții lui, Irafael, pentru că i-am spus pe chat pe contul meu de YouTube pe care a citit. Și acum o să vedeți și voi, chiar acum, să ascultați, fiți atenți. Dar vă rog frumos să nu filmați, că mă faceți de râs de tot internetul, vă rog. Fără de-astea, ok? Fără de-astea. Sunt mulțumesc de rău, dar știți că ați spărcat pe un nou dedicat persoană de vizabetății. Da, știu. Iubitul tău, Rafael, s-a tuns, o știu. Care este problema ta? Ai emoții pentru Rafa? El te place pe tine, nemernicule. Ce mama n-ai citit? Ce pula mea am citit, vere? Problema ta? Ai emoții pentru Rafa? Mai pot. El te place pe tine, nemernicule. Iubitul tău, Rafael, s-a tuns, o știu. Care este problema ta? Ai emoții pentru Rafa? El te place pe tine, nemernicule. Mă piși pe mine. Iubitul tău, Rafael, s-a tuns. Ia, mai departe. Pe chat. DTB, Mai departe, că nu mai pot. Sunt mulțumesc de rău, dar știți că ați spărcat pe un nou dedicat persoană de vizabetății. Da, știu. Iubitul tău, Rafael, s-a tuns, o știu. Care este problema ta? Ai emoții pentru Rafa? El te place pe tine, nemernicule. Nu mai pot. Ce pula mea am citit, vere? Ashley. Și mă pasă deloc. E Ashley, băieți, e Ashley, bă. Deci acest om seamănă cu Ashley din jocul de Andy și Leile. Se pare că a citit Red un chat. Doamne, la ce m-am uitat, băieți? Ce m-am uitat, mâncați așa. Îți bagi joc de marfă. Nu. Din păcate. Bă, nu mai pot de râs, mă piși pe mine, nu pot să vorbesc. Doamne, la ce comentez? Bă, du-te, mă. De Red seamănă cu Ashley din joculețul de Comfy, de Andy of Lele. Nu știu ce să comentez în engleză. O să vedeți jocul, o să vă dau o descriere să-l vedeți, să-l jucați pe Steam. Nu contează ce vorbesc. Mă doare capul și îmi vine să îmi roșesc fața. Dar îmi vine să mă crap de rușine, îmi vine să mor de rușine, mâncați așa. Ok, băieți, cam asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, ne vedem data viitoare. Dați like. Pa, pa!